Deși ar trebui să fie o zonă de odihnă pentru oameni, parcul Lunca Gâștei se află într-o stare deplorabilă. Aici sunt aduse deșeuri din construcții, iar zeci de saci cu gunoi stau pe marginea drumului. Ca să înțelegeți, aici nu este un depozit oficial, nu există niciun document care permite ca aici să fie aduse aceste deșeuri de construcții. Gunoiul este împins încolo ca să acopere cu totul asta rău. Și iată, uitați-vă, până câteva luni în urmă, acolo nu era împins. Acum a fost extins pentru a face loc și a mai aduce careva deșeuri de construcții. Au adus odată o mașină întreagă și o aruncat. Они все бросали, что попало. Лишь бы им бросать. Ele sunt aduse de către sectorul Rășcani, din câte cunoaștem noi, prefectura Rășcani cunoaște toate detaliile. Aici sunt diferite animale, diferite reptile, diferite insecte, păsări. Și toate acestea, ele acum sunt omorite intenționat de către buldozere. Cu siguranță nimeni nu trage atenție la acest lucru. Iată, ei au venit și au împins pământul. E dezastruos ce se întâmplă. Unii noi nu avem un spațiu de joacă, unii noi nu avem un spațiu de recreere. Și iată, el există. Este un loc natural unde noi putem oricine să venim aici, să ne relaxăm, să alergăm, să plimbăm cățelul, să venim cu familia, să savurăm din această natură, dar ea cumva este, iată, stricată de toată chestia aceasta a primarului Chișinău. Și de ce într-o pădure poți să te trezești peste noapte cu petraie în spate și în loc să te plimbi trebuie să ai pus șlambaun care nu-ți permite accesul aici? De dezastru în spațiu verde aici, în sectorul Poșta Veche, ca și în tot Chișinău, se face gospodarul Chișinăului, care la moment este primarul, domnul Ceban, și evident toți subalternii dumnealor care permite să facă aceste lucruri. Problema cea mai mare: acapararea unui teren din spațiu forestier, din spațiu verde, ilegal.